Ce am mai făcut eu între timp de când nu am mai postat? Ăsta l-am terminat acum. Niște Moș Crăciuni. Acum îl dăm cu ulei. Și în zilele ce vor urma îl vom picta. Sau poate îl voi picta acum. Deci eu nu am stat degeaba cât timp nu am postat. Am mai făcut un omuleț, gnomi, oameni, Moș Crăciuni, animăluțe. Da, și am fost inspirat un pic de pe internet și am făcut un Moș Crăciun. Nu prea mi-au ieșit mâinile, dar mie îmi place oricum, că e făcut de mine. Așa, deci un Moș Crăciun cu bradă pe cap, în loc de o căciulă de asta roșie, cum au ceilalți băieți, ceilalți moși. Și o să vă arăt după aia ce am mai făcut eu. Am terminat ieri o lingură. În caz că vă întrebați ce ulei este, ulei de măsline. Picioarele. Asta este lingura terminată ieri. Acum nu știu dacă se focalizează. Este din lemn de ulm. Am încercat să fac și un model aici. Și după ce am terminat lingura, e tot așa, cu ulei de măsline, l-am dat ca să prindă culoarea asta și rezistență. Deci cam ce am mai făcut eu. Am făcut ursuleți, bufnițe, pe neamitică și de la neamitică am început să fac omuleți. Moș, spiritul copacilor, mic. Prima dată l-am făcut mic, după l-am făcut mare. Ăsta a durat vreo 5 ore. Dar înainte de ăsta l-am făcut pe ăsta, care nu prea mi-a ieșit. Dar este foarte frumos. De Halloween am făcut un dovleac cu păr, bufnițe, Moș Crăciuni, gnomi, roboței, pe lângă linguri. Am făcut mai multe linguri, dar nu le-am adus. Asta este una făcută recentă, este mai mare. Iar asta v-am prezentat-o mai devreme. Este făcută, terminată ieri asta. Model aici în coadă. Să nu credeți că stau degeaba când nu postez. Da, de căbănuță la anul o să mă apuc de ea. Este turnat stâlpii. Sunt turnat stâlpii.
Și între timp mai fac până vine Crăciunul, după aia mai fac Moș Crăciun. Să-l termin pe ăsta cu bradul pe cap. Cred că ăsta va fi ultimul videoclip pe anul acesta. Iar de la anul voi începe să filmez mai mult și să postez cât mai mult. Sărbători fericite și pe data viitoare. La revedere, pace!